Un adolescent din 7 la nivel mondial, cu vârste cuprinse între 10 și 19 ani, este diagnosticat cu o tulburare mentală. Majoritatea celor 800.000 de persoane care se sinucid anual sunt tinere. De altfel, suicidul este a patra cauză de deces în rândul tinerilor cu vârste cuprinse între 15 și 19 ani. Datele unei anchete realizate de Salvați Copiii România arată că un copil din 3 din țara noastră s-a confruntat cu stări de anxietate și a avut nevoie de consiliere și suport psihoemoțional, procentul crescând la 50% în cazul adolescenților, mergând până la tentative de suicid în cazul unora. Pandemia de COVID-19 a avut un impact fără precedent asupra sănătății mentale a tinerilor, iar tulburările de adaptare a acelei stări de suferință subiectivă și de afectare emoțională apărute ca urmare a unui stresor la care a fost expusă persoana respectivă, sunt tot mai frecvente la copii. Dintre tulburările din psihiatrie, tulburările de adaptare sunt aproape singurele care au un motiv pentru care apar. Și motivul, cauza, îndepărtată fiind sau metabolizată la un moment dat de modelele noastre de funcționare, de schemele noastre de interpretare, nemai existând motivul și nemai existând traducerea distorsionată, vor dispărea pur și simplu. Sigur că aici este nevoie de un ajutor dibaci din partea unui psihoterapeut care să ajute individul să poată să facă restructurarea asta cognitivă, retraducerea lumii, și, desigur, acolo unde este cazul și de o intervenție farmacologică adecvată, repet, pe durată scurtă, pentru că tulburările de adaptare sunt dintre cele tratabile. Adică nu mai sunt când nu mai este factorul de la declanșat. Ce se întâmplă însă dacă sunt ignorate aceste tulburări? Cum pot evolua acești copii? Se cronicizează în tulburarea pe care o imită. În depresie, în anxietate și care pot lua cele mai diverse forme. Omul se descurajează. Descurajarea poate să se traducă în foarte multe tulburări, și nu doar tulburări ale sufletului, ci și tulburări ale corpului. Pentru că dacă, nu știu, ne descurajăm și nu avem alte strategii de a ne traduce lumea înconjurătoare, corpul va răspunde în locul nostru și va răspunde prin boli. Știți că există teoria că multe dintre bolile psihosomatice și chiar unele dintre bolile neurologice pentru care nu se găsește o etiologie precisă, de exemplu, cum ar fi scleroza multiplă, există această presupunere care este destul de vehiculată în timpurile noastre, că ele sunt rezultatul traumei care n-a fost vindecată și neînțeleasă. Și atunci, iată că dacă trecem prin situații traumatice și a fi într-o situație continuă de mai mult de 2 ani de zile în care moartea este la ușa noastră, nu e așa ca și cum ne-am duce la un spectacol la care să ne bucurăm. Și varianta de a nu ajunge într-o situație psihotraumatizantă e, sigur, și de a acționa asupra cauzelor, dar și de a crește reziliența individului. Și aici, sigur, fiecare în funcție de vulnerabilități, în funcție de reziliență, în funcție de cum are suportul în jur, într-un fel vor rezista cei care au suport, familia, într-un fel cei care au prieteni ca zonă de siguranță, cei care nu au prieteni ca zonă de siguranță, cei care trăiesc singuri, cei care au un partener de viață sau nu au un partener de viață, sunt nenumărate situații. Ați recomanda copiilor să aibă măcar o dată în viață, în perioada copilăriei, un consult privind sănătatea mentală? Vă întreb acest lucru întrucât românii nu sunt foarte educați în privința aceasta a sănătății mentale, nu sunt foarte educați apropo de prevenție. Credeți că este necesar să fie făcut ceva în acest sens?
Eu cred că cel mai important lucru este să fie abilitată medicina primară, adică medicii de familie și pediatrii, cei care au acces mult mai frecvent la copii și cel puțin în primii 3 ani de viață, pediatrii văd foarte frecvent copiii în evoluție și sunt primii care pot să ridice semnalul de alarmă și, evident, cei care au și întâietatea încrederii asupra familiei și care pot trimite părintele la consultație. Gândiți-vă că dacă, abar n-am, 5 milioane de copii din țara noastră ar veni la consultație, la psihiatrie pediatrică, în condițiile în care noi nu avem mai mult 150 de psihiatri de copii în țară, am fi în situația în care nu ar mai putea fi văzuți copiii care, într-adevăr, au o tulburare și care pot ajunge la psihiatru. Nu cred că screening-ul se face în cabinetul specialistului. Screening-ul se face la medicul de familie și la pediatru. Și atunci e foarte important să abilităm medicul de familie și pediatrul, care, într-adevăr, trebuie să facă niște evaluări periodice, face parte din, nu știu, fișa postului, cum ar veni. Ei fac evaluări periodice copilului și atunci, deși nu mai există campanii naționale pentru monitorizare, fiecare medic de familie și pediatru știe ce copii are în grijă și poate să-i urmărească la punctele de cotitură ale dezvoltării și să ridice suspiciunea, dacă este cazul, către o consultație de specialitate. Și atunci, sigur, medicul specialist va observa dacă este ceva diferit sau dacă este ceva care să ridice vreo suspiciune și să continue în profunzime evaluarea. În ceea ce privește numărul de medici specialiști în psihiatrie pediatrică, pentru că tot ați adus vorba despre acest lucru, înțeleg că în România sunt în jur de 250 în momentul de față, dar majoritatea specialiștilor sunt concentrați în marile centre universitare. Cum vi se pare acest număr de 250 de medici specialiști în psihiatrie pediatrică? Un număr suficient, un număr mic pentru nevoile copiilor din România? Este un număr mic. Dacă socotim că la nivel central, deci nu vorbesc de cabinete cu practică individuală, pentru că fiecare nu are dreptul să facă o practică și privată. Vorbesc de accesul larg al populației către centrele de sănătate mentală. Nu cunosc să existe, la momentul discuției noastre, centre de sănătate mentală în fiecare județ al țării. Și asta este o nevoie foarte importantă. La nivel de organizare locală, prin direcțiile de sănătate publică și prin Centrul Național de Sănătate Mentală, să existe aceste centre de sănătate mentală pentru copii și pentru adulți în fiecare județ, care, în maniera în care ele au fost gândite, pot să asigure inclusiv echipe mobile de lucru, ceea ce, de exemplu, nu se poate face într-un ambulatoriu de specialitate, un cabinet individual. Un cabinet individual poate să însemne un medic și atât, și o colaborare externă cu un psiholog, și nu poți să te deplasezi mai departe de spațiul cabinetului. Pe când centrul de sănătate mentală poate să fie, sau așa ar fi de așteptat, să fie dotat cu o echipă mobilă, care la un moment dat să meargă acolo, în familie, să meargă la școală, să descopere care sunt condițiile de factorii de risc, care să determine la un moment dat o situație, inclusiv o tulburare de adaptare. Dacă, de exemplu, ne gândim la bullying. Numărul acesta pe care l-ați spus acum poate să fie numărul real sau poate să nu fie numărul real, pentru că medicii lucrează și în cabinetele lor, lucrează și în spital, lucrează și în ambulatoriile de specialitate. Unii pot să lucreze într-un spital dintr-un județ și în cabinetul lor din alt județ, și atunci numărătoarea poate să fie biasată la un moment dat. Să nu uităm că în fiecare an de finalizare a rezidențiatului în psihiatrie pediatrică există un număr între 10% și 50%
de absolvenți care părăsesc țara pentru a merge să lucreze în alte țări în condiții mai bune. Numărul este mic pentru nevoile pe care le-ar putea avea o țară. Să nu uităm că sănătatea mentală a adultului începe cu sănătatea mentală a copilului și atunci dacă nu avem grijă de copii, adulților s-ar putea ca viața să nu le fie atât de ușoară. Au fost timpuri când psihiatria pediatrică a fost socotită o specialitate deficitară. Se pare că acum nu mai este socotită o specialitate deficitară. Vom vedea în timp ce se va întâmpla și recomandarea Asociației Americane de Psihiatrie a fost, exact cum vă spuneam, să urmărim în următorii 2 ani care va fi evoluția sănătății mentale a copiilor, pentru că efectele pandemiei sunt pe termen lung, nu așa de scurt pe cât ne-am imaginat noi. Și pentru asta, firește că ai nevoie de profesioniști care să observe modificările. Vom vedea. În momentul de față există județe în România care nu au deloc medic-psihiatru de copii. Da, așa este. Ce se întâmplă cu acești copii? Ei, teoretic, ar trebui să meargă în alte județe? Gândiți-vă la Ilfov, gândiți-vă la Giurgiu, gândiți-vă la Telorman, care sunt aici aproape de București și care nu au psihiatru de copii. Acești copii ajung în București, ajung la Constanța, depinde de apropiere. Ajung la Craiova, știu eu unde, ajung la Târgu Mureș și în centrele universitare. Vor veni în locurile cele mai apropiate sau unde li se recomandă părinților sau unde au auzit că există un psihiatru de copii la care să se ducă. Pot veni și târziu și există și riscul, în sfârșit, ne putând avea continuitate. Adică una este să vii de la București la București și alta este să vii de la Habarnam, de la Turnu Măgurele la București. Poate poți să vii pentru o vreme în fiecare lună, dar la un moment dat s-ar putea să fie dificil să vii în fiecare lună. Dar uneori este dificil să vii, habar n-am, de la Moara Vlăsiei la București în fiecare lună. Nu din alt, de mai departe de atât.